prezentat. Îi dau cuvântul în continuare Mădălinei Agoston, care și ea va prezenta o parte din cercetarea doctorală. Mădălina, ai cuvântul. Mulțumesc, doamnă profesoară. Pornind de la tema școlii de vară din acest an, am ales să pornesc de la conceptul de ironie al lui Jean Starobinski pentru a dezvolta o ipoteză a importului cultural prin traducerea de concept. Astfel că prezentarea mea va avea două părți, una în care voi vorbi despre receptarea propriu-zisă a conceptului și despre ceea ce Mircea Martin numește ironia melancolică, apoi voi face o foarte scurtă trecere în revistă a ironiei, așa cum apare ea la Starobinski, iar în cea de-a doua parte voi încerca să explic acest context autohton al României comuniste, care a favorizat receptarea unei școli de gândire europene, școala de la Geneva. Așadar, în 1993 apare la București o selecție de texte ale lui Jean Starobinski, reunite în volum sub titlul Melancolie, nostalgie, ironie, traduse în românește de Angela Martin și prefațate de Mircea Martin. Această selecție vine în ziarul propagării în România proaspăt ieșită din comunism, a unor idei teoretice care șochează scena discursului românesc, tocmai prin renunțarea la convențiile teoriei în general ale epocii. Ceea ce vreau să spun este că teoria literară a lui Jean Starobinski nu doar că pornește din sfera extraliterară, ci și propune abordarea interdisciplinară a literaturii. Desigur, la un prim nivel, nici abordarea, nici tema nu sunt atât de novatoare, însă un scurt rezumat al anilor 70 permite să identifice în construcția textelor lui Jean Starobinski tocmai registrul în care are loc convenția critică. Interdisciplinaritatea astfel construită vine să consolideze o teorie a gândirii actului critic din chiar forma lui incipientă. Așadar, avem de a face cu o construcție la nivel macro a unei lecții despre text, lectură, literatură, iar la nivel micro, în sensul cercetării de față, a teoretizării unei forme dialectice a ironiei. Și citesc din Mircea Martin. Autorul nostru, cel din tâi conștient că nu poate atinge totalitatea, el care spune totul controlului ironic al reflexiei. Fragmentarismul deliberat pe care îl cultivă în acest domeniu nu e atât o formă a melancoliei cât a ironiei, a ironiei melancolice. Neterminarea, amânarea apar să fie semne angajate existențial ale distanței critice. În realitate, ele mărturisesc despre imposibilitatea menținerii acestei distanțe. Am încheiat citatul. Mai mult decât atât, ironia înțeleasă astfel conduce la reclamarea unor poziții referitoare la metodă și model critic. Tocmai pentru că Starobinski se raportează la cele două prin intermediul reflexiei critice, contrabalansează o perspectivă omogenă a textului de citit prin întrepătrunderea instrumentului psihologic în actul lecturii. Astfel, criticul, în sens general criticul literar, reacționează la aceste lecturi. Citesc: din această cauză, Starobinski și-a putut îngădui să reacționeze împotriva terorismului metodologic în critica literară și să disprețuiască modele terminologice. Față de asemenea entuziasme facile ori abuzuri, el a păstrat mereu o anumită circumspecție ironică. Am citat tot din Mircea Martin. Mircea Martin vorbește astfel în prefața volumului amintit despre convingerile teoretice care stau la baza textelor reunite în volum. Aceste convingeri sunt, de fapt, principalele motive pentru care o abordare dialectică a ironiei la Starobinski permite configurarea unei distinții între ironia postmodernă și ironia melancolică. Cercetarea de față pornește așadar de la culegerea de texte reunite sub titlul Melancolie, nostalgie, ironie și propune o reflexie asupra conceptului de ironie în critica lui Jean Starobinski pentru a putea investiga felul în care relația dintre melancolie și ironie răspunde comentariului critic ca act subversiv față de text. Conceptul pe care îl propune Mircea Martin, acela de ironie melancolică, se referă, de fapt, la relația de interdependență pe care Starobinski o stabilește între cele două, pornind de la caracterele patologice ale melancoliei. Doctor în medicină, cu o teză despre istoria și tratamentul melancoliei, Jean Starobinski va deschide în studiul literaturii un orizont nou care să permită accesul la o psihologie a textului literar. Astfel că, pe un traseu al bolii, construit tocmai pentru a o trata. Tipurile de melancolie definite de Starobinski vor conduce către reprezentările ei în artă, filozofie și literatură. Dacă nostalgia, delirul și utopia sunt tipologii ale bolii, imaginația, intelectualismul cultivat prin artă și literatură plasează ironia la antipodul melancoliei.
Dialectica se citește în termenii criticului genezesc ca o relație post-Kierkegaard în textul literar, ironia fiind reversul melancoliei. În ce măsură putem vorbi așadar despre această relație într-o analiză ce își propune să evidențieze ironia și cum se definește ea la Tarovenski, va încerca să răspundă cercetarea de față. Analiza își propune să valorifice cum aceste eseuri au folosit autorului genezesc să expună o istorie a ideii de ironie. Astfel că cercetarea își propune să discute conceptul din două perspective complementare. A, una istorică, cum a evoluat conceptul pentru John Starobinski, cum contribuie studiile despre melancolie și ironie la o istorie a ideilor europene și mai ales cum această istorie a ideii de ironie a influențat critica literară românească, în sensul că poate fi considerată această culegere de texte tradus în românește un canal de trecere pentru implementarea acestui tip de ironie în România post-comunistă. Cum e receptată și referențiată apariția la doar câțiva ani după Revoluția unui titlu de tipul celui sub care se reunesc textele lui Starobinski și, nu în ultimul rând, cum anume o istorie a conceptului devine un argument pentru o istorie a ideilor literare. Și B, una teoretică sau conceptuală, relația dintre melancolie și ironie, așa cum reiese ea din textele criticului genezesc. Caracterul particular al conceptului care reiese din urma analizei literaturii de către Jean Starobinski, cu câteva analize punctuale din eseul Cerneala melancoliei. Și nu în ultimul rând, câteva observații despre cele două concepte la Jean Starobinski, făcute de către traducătorii și criticii români. Partea aceasta vine în viața constituirii unui punct de plecare pentru înțelegerea conceptului de melancolie și pentru evidențierea relației sale cu ironia. Studiile alese constituie, de fapt, pentru demonstrația de față, modelul care permite abordările mai sus menționate. Cunoscut este faptul că pentru Starobinski tema melancoliei rămâne una aproape obsesivă și, în consecință, teoria despre ironie expusă în raport de 1:1 cu melancolia va suscita de fiecare dată interogarea discursului critic. Pornind de aici, demonstrația îmi va permite să evidențiez nu doar complexitatea teoriei despre ironia melancolică, ci și să explic în ce fel, pentru peisajul recent postcomunist, eseurile reunite în acest volum vorbesc despre o receptare și, mai mult decât atât, despre o influență pentru modelul critic autohton. Iată cum încheie Starobinski analiza despre Hoffmann, interesantă pentru premisele proiectului de față, tocmai pentru că ea vorbește despre o construcție a modelului critic în același timp în care vorbește despre o construcție a teoriei despre ironie. Citez, dacă ironia și melancolia sunt cele două aspecte ale aceluiași nivel spiritual, va trebui să li se aplice amândurora în mod însă mai radical remediul viziunii inversate sau, în termenii lui Kierkegaard, saltul calitativ. Fără îndoială, este nevoie să fi trecut prin ironie în sens romantic pentru a te elibera de falsul serios și filistinit. Va trebui apoi ca ironia să ajungă ea însă și să se depășească. Va trebui substituit actul existențial al căinței, actului intelectual al negației, în vederea instalării într-un umor și într-un serios superioare. Se va ajunge la punctul în care, sub privirea umorului, însă și ironia poetică va fi la pământ. Ironistul e deci un om pe care vertijul posibilului riscă să-l facă să piardă echilibru. Dar el deține și un instrument de progres spiritual dacă știe să îndrepte împotriva vanei sale libertăți vârful acutit al negației. Am încheiat citatul. Dacă spațiul românesc se confruntă adesea, încă din secolul trecut, cu problema sincronizărilor și a dialogului care încearcă să recupereze de fiecare dată fie mari influențe, fie grave pierderi de contexte favorabile, ne aflăm în anii 70 în fața unui fenomen cel puțin interesant, dacă nu controversat. Structuraliștii perioade, conformați la o critică a formelor și a obiectelor, se vor concentra așadar pe ceea ce se identifică cu discursul oficial acceptat. Acceptat deci de către regim și practicat la noi de nume consacrate, turnura care are loc în postbelic poate fi rezumată în termenii lui Alex Goldisch, citesc, critică și profunzimea lui Mircea Martin, orele de lui Ion Pop, întoarcerea autorului a lui Eugen Simion, au în comun sentimentul instalării detașate în contemporaneitatea discursului critic. Fiecare dintre criticii menționați mai sus se îndoiește de un aspect sau altul al noii critici, aducând obiecțiile de rigoare. Am încheiat citatul. Această schimbare a limbajului critic poate fi explicată din direcția unui discurs de influență francofonă venit nu de la Paris, ci de la Geneva. Problema se expune la
Mutarea accentului de pe influența franceză care cuprinde spațiul românesc în secolul al XIX-lea și prima jumătate a secolului XX, se discuția asupra ceea ce se poate numi deja model francofon alternativ. Astfel, reprezentanții școlii de la Geneva vor contribui la valorificarea unei mutații care are loc într-o Românie postbelică și așa entuziasmă. Primii doi fac parte dintr-un grup de traducători a cărui interes personal se așează în jurul unei grupuri cunoscute în spațiile culturale occidentale deopotrivă și în cele europene sub denumirea de Școala de la Geneva. Nefiind vorba de un proiect editorial sau de un program de traducere a unor cărți occidentale pe motiv de sincronizare, iată, ci mai degrabă despre o alegere personală, și mă refer strict la traducerea Școlii de la Geneva, bazată pe relații colegiale sau afinități familiale, receptarea de care se bucură la noi cărțile lui Jean Sarovinsky va constitui punctul de plecare al ipotezei de fapt, care își propune să înregistreze, pe de-o parte, felul în care traducerile influențează modelul criticii românești postbelice la chiar traducătorii săi, iar, pe de altă parte, cum se instrumentalizează în discursul critic de la noi o așa zisă metodă geneveză, dacă o face. Mai mult, atunci când mizele traducătorului se confundă cu metodele pe care le fertilizează în propriul discurs critic sau teoretic, avem de a face cu o situație, dacă nu de influență, cel puțin de conjunctură. Ei bine, momentul în care critica românească a anilor 70 se află în timp structuralism, e interesant de văzut cum, pe filiera unor prietenii și amicii, pătrunde un discurs care va constitui în epocă modelul alternativ de urmat al felului în care se construiește relația criticului literar cu textul pe care îl supune analizei. Situația se contextualizează mult mai clar în prefetele pe care traducătorii români le semnează. Astfel, Ion Pop, Mircea Martin, Angela Martin, Alexandru George sau Romul Munteanu dețin din traducătorii textelor mediatorii care explică pe de-o parte alegerea personală, iar pe de altă parte situația pe care o produce în primatul cultural est-european al României comuniste. Libera circulație a modelului occidental constituie un motiv de interogație a celor două contexte. De aceea, mult mai important, consider, este plasarea unui interes asupra întregului climat critic și teoretic, care spațiul românesc îl importă, traducându-l în mare parte, nu în sensul substanțial al traducerii propriu-zise de texte, traduce relativ puțin în raport cu textele originale, ci în cel al metodei sau al modelului de import. Apar destul de discrete momente în perioada anilor 70 de explicare propriu-zisă a unor mutații. Textele care însoțesc traducerile sunt deseori fie puține, fie insuficient de compacte, bazându-se de multe ori pe impresionisme și admirații personale. Așadar, contextul european care așează România pe harta unor dezechilibre culturale și politice, trimite la interogarea receptării Școlii de la Geneva în grila mai sus menționată. Atunci când cultura română asimilează Școala de la Geneva, e legitim să vorbim de ipoteza importului de metodă sau de modele în critica literară. Importantă pentru subiect este construirea sensului în contextul social și politic al perioadei. Totodată, așa cum reiese din interviurile pe care genezezii le oferă cu diferite ocazii compatrilor români, deși nu se identifică ca o grupare omogenă, reprezentanții acestei școli de gândire vor construi fiecare un model și o metodă de raportare nu doar asupra literaturii și a interpretării sale, ci asupra multiplelor planuri cu care aceasta se intersecțiază, social, politic, ideologic, cultural, antropologic. Deși toți traducătorii cărților se revendică de la Școala de Gândire a Genezezilor, nu însă fără a remarca că ei reprezintă deja nume cunoscute ale criticii noastre literare, cu toată această afinitate declarată, modelul cărților de autor al românilor fie pierde practica de lectură și deci de critică a compatrilor elvețieni, fie contemplă doar extrem de admirativ modelul consacrat. În ambele situații se înregistrează totuși un interes major pentru adoptarea cărților străine și pentru menținerea dialogului dintre cele două culturi. Cazul Ion Pop și Jean Sarovinsky, mă refer aici
și la relația de prietenie și la cea pe care o presupune puterea de obiectivă, face exemplu unui complex exercițiu de popularizare în critica românească postverică a unui model al lecturii ce privilegiază actul privirii. Desigur, atunci când Ion Pop conduce explicațiile contextuale ale receptării, va constitui el însuși o grilă a lecturii care se situează la granița extrem de fină dintre alegerea subiectivă și rigurozitatea științifică. Citez din introducerea pe care Ion Pop o face la publicarea interviului cu John Starobinski. În toate cazurile, relația critică se definește pentru Starobinski printr-o extremă mobilitate a privirii, prin apropieri și distanțări succesive, prin incursiuni și întoarceri pe drumul parcurs, spre înțelegerea cât mai deplină a textului, plasat în contextul său, judecat în cadrul extins al relațiilor intertextuale. El îi aduce, poate în gradul cel mai înalt, corectivul reflecției distante al confruntării libere cu textul, spațiu acesta din urmă al afirmării originalității discursului critic. Am încheiat citatul. Traducerile care apar în limba română ale cărților lui Jean Starobinski se situează în jurul anului 1974. Mai târziu, în 1985, Ion Pop va semna traducerea și prefața de la textul și interpretul, motivând necesitatea receptării acestui model în termeni mai puțin contextuale ai culturii române postverice și mai mult autonom în raport cu teoria lui Starobinski în sine. Influența este una excentrică, așa cum o numește Ion Pop, datorită situării Genevei ca punct alternativ al discursului critic francofon. De altfel, traducătorul român este și autorul prefeții unei selecții de texte care, de fapt, îmbracă forma unui eseu. Citez din prefața făcută de Ion Pop, mai liberă sub raportul structurii, cartea pe care cu acordul autorului am așezat-o sub titlul unui eseu programatic, textul și interpretul, poate oferi însă o imagine în mișcare a actului interpretativ, așa cum se concretizează el la un critic ce înțelege să-și amplifice mereu sistemele de lectură puse la dispoziție de cercetarea literară și științifică contemporană, exploatându-le cu pricepere de perfect cunoscător, dar și cu detașarea unei conștiințe libere creatoare. Astfel, cazul Pop Starobinski face exemplul unei extrem de fertile metode prin care se importă un model de gândire critică. Transferul critic astfel obținut se va centra în jurul obiectului literar, iar logica după care va avea loc procesul ține de o relație simplă între traducerile din original și trimiterile directe la textele genetice. Astfel, atunci când Ion Pop discută în afara prefețelor la traduceri sau în afara periodicelor vremnic, exemplu într-unul dintre volumele proprii lecturi fragmentare, preia referința la Jean Starobinski ca o citare a ideii asupra criticii literare și a felului în care aceasta se construiește, integrând totul într-un proces de asimilare nu doar a gândirii critice a profesorului Genevet, ci și a unei rețele dialogice pe care criticul român o construiește în textele sale și care e expusă ea însăși ca o relație în spațiul românesc, după cum reiese din fragmentul următor. În preambulul expunerii sale, prezentată sub titlul Visul și inconștientul, Jean Starobinski completează oarecum scursele lui Georges Cuvier, pornind de la constatarea că expunerile de metodă nu apar decât în mod excepțional la autorii în discuție și atunci, în scrieri diferite de creație critică propriu-zisă, profesorul genevez observă că pentru ei problema metodologică aparține ordinului existenței, încât metodologia se poate reduce la o conștientizare a posteriorii a drumului parcurs. Am încheiat și azi. Toată discuția despre metodă se concentrează, vom vedea, într-una la două coordonate. Una ce ține de viziunea națională a criticii literare și care e reprezentată, de fapt, de caracterul novator pe care critica școlii de la Geneva îl induce față de modelul studiat. Iar a doua se situează în zona întâmplărilor fericite care au făcut posibile în anii aceia ai României dialogul cu o cultură occidentală mai puțin centrală din punct de vedere politic. Această înclinare spre modelul occidental alternativ contribuie decisiv la formarea unei clase de adepți, traducători și cititori fideli, care vor înțelege modelul criticii lui Starobinski, dar și a celorlalți reprezentanți ai școlii de la Geneva, o cale alternativă de abordare a textului literar, respingând implicit metoda structuralistă, chiar dacă nu declarat. De la rețeaua școlii de la Geneva la o rețea românească de traducători.
În 1967 apare culegerea de texte a lui Virgil Munter, nu texte traduse în românește, printre care se numără un text al lui John Starobinsky, preluat din ancheta lui Cezare Segre, Futuralismul e critica, apărut în 1965 la Milan. Devine interesant faptul că, într-o culegere de texte reunite sub titlul Structuralismul, Nemoianu include textul lui Starobinsky, text care explică interesul criticilor literari pentru structuri, dar și riscurile pe care acestea le presupun. Riscul major e acela al alunecării într-un formalism anistoric atunci când aceste structuri sunt analizate ca expresii ale unei conștiințe structurante. De altfel, selecția lui Virgil Nemoianu vorbește despre legăturile și asemănările extrem de fragile dintre metodele care se practică în critica literară în perioada postbelică. Influența pe care reprezentanții școlii de la Geneva o au în anii 70 în totarea Europei de Est e un exemplu, de fapt, de circulația unui capital critic și teoretic nu de la un centru înspre o periferie europeană, ci mai degrabă dintr-o perspectivă alternativă care, pentru cultura română, până la jumătatea secolului al XX-lea, venea de la Paris. Raportată la situația de față, construcția relației cu Geneva se justifică în termenii influențelor care se mediază de către traducător, dar care nu face obiectul unei influențe venite pe filiera unui discurs oficial. De altfel, atunci când discută starea actuală a criticii literare, Romul Munteanu, unul din adepții criticii școlii de la Geneva, explică metoda lui Jean Starobinsky prin raportarea nu la textul sursă, ci la cel tradus în română. Astfel că avem de a face cu două direcții. Pe de o parte, autorul susține rolul de mediator pe care îl are criticul literar, iar pe de altă parte, folosește în propriul discurs o formă de asumare a agresiunii față de modelul pe care îl urmează. Citez din Romul Munteanu. Criticul este, după părerea noastră, un mediator, nu un creator de universuri autonome. În acest context, critica criticii este un examen periodic al validității instrumentelor utilizate, al devenirilor în timp, al capacităților de înscriere într-un prezent mobil, gata să se reverse în viitor. Într-o măsură mult mai mare decât în alte împrejurări, demersul critic exercitat asupra unui obiect care se perimează atât de repede cum este critica, se realizează în numele unor principii care prezentului. De aceea, dacă se poate vorbi de o anumită dimensiune diacronică a traiectului, ea se configurează numai printr-un act de receptare care iradiază din prezent spre trecut. Am încheiat citatul. În ceea ce privește discuția din revistele culturale, cea mai frecventă apariție legată de receptarea lui Jean Starobinsky, fie că vorbim despre fragmente traduse, fie de interviu sau de cronici, se înregistrează în perioada postbelică în România literară începând cu anul 1972. Astfel, până la căderea comunismului, revista patronată de Uniunea Scriitorilor, deci revista culturală de prim nivel al perioadei, revista oficială, va publica în numerele sale articole despre ceea ce se poate numi deja noua apariție pe scena influențelor străine în critica literară. Așadar, cronicile semnate de Cristian Munteanu sau Doina Oricariu alcătuiesc o panoramă relativ deschisă asupra receptării cărților lui Starobinsky, cu toate că nu reușesc să cuprindă o explicație de natură contextuală. Altfel spus, să convingă de noutatea modelului care se infiltrează în sfera culturală a perioadei. De altfel, comentariile se reduc de multe ori la modul în care reprezentanții români rezonează cu noul primat teoretic. Doina Oricariu vorbește chiar despre echilibrul pe care îl oferă direcția geneveză tinerilor noștri filologi de atunci, Ion Poblu, Munteanu, Alexandru George și alții, pentru care contextul străin nu doar că reprezintă modalitatea de rezonare cu o gândire critică, matură și autonomă, ci și expresia unui act subversiv dat de însăși alegerea personală a acestui model. Și voi cita un fragment din cronică tocmai pentru a vedea culoarea aceasta locală. În 1974, când s-a tipărit la noi volumul lui Jean Starobinsky, Relația critică, tradus în românește de Alexandru George, o întreagă generație de tineri licențiați în filologie, confruntat cu arcanele mai multor valori metodologice, trăia sentimentul benefic al unei calme eliberări, descoperind în scrisul profesorului Genève un antidogmatism autentic, altoit pe mai vechiul mit al transparenței. Starobinsky ne oferea acel echilibru mult râvnit după atâtea lecții ale exclusivismului de care nu e lipsit spiritul novator, o sândit să fie încăpățânat și licit în chiar ceasul maximei lui deschide.
am încheiat citatul. La fel cum Cristianul de anul 1972 și 1974 semnează o serie de articole în România Literară venite pe aceeași filieră a receptărilor și a înregistrărilor momentelor de apariție editorială. De asemenea, cu prilejul aniversării a 150 de ani de la nașterea lui Benjamin Constant la Congresul Internațional de la Lausanne din iulie 1980, Maurice Dalis notează în România Literară că integrarea confraților români în grupul participanților străini, mai ales întâlnirea cu Jean Starbesi, avea să configureze o legătură bazată nu doar pe o admirație intelectuală, ci pe înțelegerea că expunerea unei astfel de gândiri în spațiul românesc avea să facă dovada unui puternic sentiment de apartenență la o școală de gândire europeană. Și nu voi mai da citatul. Așa că, în perioada amintită, mare parte din luările de poziție din revistele culturale față de influența geneveză se situează în jurul grupului care nu doar are acces nemediat la întâlnirea cu o cultură europeană liberă, ci și în atmosfera unui dialog care pare de la început să construiască o rețea în mediul criticii românești postbelice. Acest lucru reiese și din reviste precum Luceafărul, Apostrof sau Secolul 20, în care Ion Pop, de exemplu, publică fragmente din Jean Starobenski în traducere românească. Numerele din 2004 ale secolului 21 sunt dedicate în totalitate culturii elvețiene, prin care se numără trei articole semnate de Jean Starobenski și traduse de Alina Ledeanu, care certifică continuitatea pe care influența geneveză o are în zona revistelor culturale din postcomunism, sem că, în urma ceea ce am identificat ca fiind act subversiv față de discursul oficial, fiind vorba de importul unui model care, așa cum am văzut, reprezintă un canal de trecere pentru spațiul cultural românesc, referințele cu care jonglează limbajul critic în publicistică, rămân încă puternic ancorate în critica generației 60. De altfel, adăugarea discuției despre traduceri și traducători în contextul de față primește nu doar valențe colaterale de ordinul transferului de capital cultural dintr-o cultură înspre o alta, ci și furnizează date de natura celor care contribuie la cristalizarea unei atmosfere occidentale. Un alt text scurt face parte din gesturile fundamentale ale criticii, apărut la noi în 2014, volum tradus și prefațat de Angela Martin cu un cuvânt înainte de Mircea Martin. Ceea ce observă traducătoarea este că tema centrală a programului său critic ține de ideea potrivit căreia valentele literaturii sunt curative, puternic ancorate în conștiință. Eseul care însoțește traducerea vorbește, în schimb, despre necesitatea pe care contemporaneitatea o are în explicarea fenomenelor sociale și politice ale unei societăți prin ceea ce Mircea Martin numește opera anticipatoare. Citez: opera lui a rămas validă, valabilă și pentru că a fost nu o dată anticipatoare. Ea o observa încă în 1985 că Starobenski a anticipat centrele viitoare de interes ale metodelor moderne, a teologia științei, critica ideologiilor, psihoistoria, istoria stilurilor de viață, istoria conceptelor, semantica istorică și chiar semiotica. Am putea spune că volumele sale, cu diversitatea lor tematică și cu originalitatea punctelor de vedere avansate, sunt cele care au sfidat și continuă să sfideze și astăzi evoluțiile din jur, nu prin atitudini comotoase și agresive, nu prin radicalisme spectaculoase, ci prin însă consistența lor indiferentă la mode, prin naivitatea lor calmă și senină, printr-o etică implicită a scrisului și a angajamentului intelectual. Am încheiat citatul. Mircea Martin vine de fapt să contextualizeze opera lui Jean Starobenski nu doar în arealul românesc, ci și în cel est european implicit, tocmai pentru că explicația unei opere cu caracter anticipator contribuie la o istorie a ideilor critice aflate în permanent dialog cu modalitățile prin care ea se realizează. Mai mult, în contextul în care importul de model și deci de gândire critică are loc prin diversarea și traducerea textelor, validează încă o dată că epoca regimului comunist în România a fost puternic marcată de luări de poziție ale tinerilor critici, a căror convingeri personale s-au intersectat cu cele ale contractilor genevezi. De aici ipoteza, nu doar că filiera pe care pătrunde discursul critic și conceptual, așa cum îl teoretizează și practică Jean Starobenski, este una legată, în primul rând, de luarea de poziție pe care criticii tineri în anii 70 o au față de primatul contemporan al criticii literare. Întregul primat, așadar, presupune un dialog văzut de pe două paliere, unul intern, care ține de persoana națională a criticii
literare postbelice, ci unul extern legat de punctele în care rețeaua se consolidează, pe nodurile pe care le presupune influența străină și în acest caz școala de la Geneva. Felul în care criticul român contemporan caracterizează relația școlii geneveze cu realitatea criticii românești compensează pentru o citire în sistem a modelelor care se consacră în spațiul românesc postbelic. Astfel se poate spune că modelul și metoda lui Jean Serovinsky ajută la identificarea unui tipar în critica literară românească care se construiește în plin dialog, în plină popularizare cu un text, cu un context occidental ce poate fi definit în termenii unui act subversiv, înțelegând aici subversivitatea ca un instrument cu urmarea unui model alternativ. Așadar, cercetarea de față și-a propus să radiografieze conceptul de ironie, așa cum apare la Jean Serovinsky, tocmai pentru a expune un model de circulație al ideilor critice dinspre Occident înspre România postbelică. Astfel, întregul grupat de texte traduse în românește surprind dezvoltarea atât a unui concept care devine particular definit de către autorul genevez ironia, cât și a unui model de lectură a textului literar și critic deopotrivă. Ceea ce interesează e tocmai dialogul cu textul literar și relația lui cu istoria ideilor literare. Expunerea contextului românesc contribuie totuși la formularea pertinentă a următoarei interogații. Importă critica literară românească, într-adevăr, prin traduce prin textele școlii de la Geneva o metodă sau importă doar un model? Și mă voi opri aici pentru că nu vreau să răspund foarte ferm la această întrebare, tocmai pentru că argumentele pe care le am până acum cred m-ar conduce poate la un răspuns prematur. Mulțumesc!